Bună seara, stimați telespectatori! Suntem la canalul de televiziune N24, la o nouă emisiune din seria Conspirația Tăcerii. Acea emisiune care vă relevă lucrurile bizare, ciudate, strane și insolite, care de regulă sunt ocultate cunoașterii dumneavoastră. Întotdeauna, ținând legătura cu dumneavoastră, având în vedere sugestiile și observațiile care ni le-ați trimis vis-a-vis de emisiunile care au fost până acum, ne selectăm și noi subiectele, funcție, în primul rând, de dorințele dumneavoastră. Vreau să vă spun că în seara aceasta avem un invitat deosebit și anume pe domnul profesor Gabriel Gheorghe. Bine ați venit, domnule profesor, și ne bucurăm că sunteți iarăși în emisiunea noastră, mai ales că am primit foarte multe scrisori și multe mesaje referitoare la emisiunea pe care am realizat-o împreună și vom încerca să răspundem în această seară la cât mai multe din întrebările care ni s-au pus față de acest subiect fantastic de frumos și de important, care ține de Dacia, de trecutul nostru. Deci astăzi vom face o incursiune în dacologie. Stimați telespectatori, vreau să vă spun că subiectul, vă dați seama că este la inima noastră a tuturor românilor și vreau să vă spun că invitatul nostru vă va da niște informații cu totul speciale din surse autorizate care ne vor arăta niște lucruri mai mult decât interesante despre originile noastre, despre ceea ce ar trebui cu toții să știm și să fim mândri de trecutul pe care îl avem. Deci, domn profesor, dacă ar fi să începem cu ceva incitant, care ar fi cel mai interesant lucru? Să vedem cam cât să întindea Dacia asta, că e o chestie foarte interesantă. Dacia este țara primordială a Europei. Numele este dat de latini. Aceleași populații, grecii au spus geți. Am găsit zeci de surse din antichitate care îi numeau și sciți. Alții au numit slavi și așa mai departe. Deci, besi. Am găsit 15 nume pentru daci, pentru români, mă rog. Ori constat că în Europa se găsesc mai multe dacii și vreau să le prezint așa sumar pe fiecare. Dar înainte de toate, aș vrea să prezint o hartă a unei case specializate pentru hărți în antichitate, de la Marș, în care se vede că Dacia se întindea până la Dunăre. Eu am să prezint camerei această hartă și domn profesor o să ne explice. Da. Deci aici este Tisa, aici este Dunărea. Deci se întindea până la Dunăre, nu cum spun istoriografii români, până la Tisa. Eminescu spune de la Nistru până la Tisa, dar tot românul plânsul misa. Dar el face poezie, nu face istorie. Dar cei care fac istorie nu va avea dreptul să facă această eroare fundamentală. Aș vrea să vă mai prezint o hartă a lui Nicolae Drăganu. Drăganu a scris cartea Românii în secolele 9-14 pe baza toponimiei și onomasticii. Uitați-vă până unde se întindeau Vlah, toate comunele acestea, toate... Haide, să spunem, deci până la Marea Adriatică. Până la Marea Adriatică. Aici este Marea Adriatică și comunele, nu știu dacă se poate vedea, că e scris destul de mărunt. Dar putem spune, sigur. Vlah, până în sud, până în Grecia, până în Polonia, sus, până în Boemia și așa mai departe. Dincolo în Panonia, unde astăzi este Ungaria, uitați, sunt însemnate cu roșu toate comunele. Deci toponimia este pur românească. Cu esențe dacice. Deci, în anii 70 ai secolului trecut, Franklin Murphy, cancelarul Universității Californiei din Los Angeles, are ideea să facă un studiu asupra resturilor arheologice din mileniul 5 în toată Europa. Cum avea acolo o profesoară de arheologie lituaniancă, deci europeană, o întreabă, nu vreți să mergeți dumneavoastră să faceți acest studiu? Mă rog, pe cheltuiala universității. Și ea zice, da. Ea se chema Maria Gimbutas. Așa a reajuns Maria Gimbutas în Europa. Și merge în toate țările și întreabă ce resturi arheologice aveți din mileniul 5 înaintea erei noastre. Resturile arheologice se țin în muzee, se lustruiesc, mai ales când sunt de acum 7000 de ani. Ei bine, ea scrie la sfârșit, după ce face această cercetare în toată Europa,
Nu ne este clar de ce în Europa nu găsim nimic, adică Europa este un deșert în ce privește restul arheologice, iar în România am găsit peste 30.000 numai de statuete puse la capul mortului. Și uitați harta pe care a desenat-o ea. Iată această hartă. Da. Se vede clar, scrie mileniul 5 înaintea erei noastre, deci numai spațiul carpatic e locuit și zonele pericarpatice. De ce? Ea nu spune de ce nu ne este clar de ce numai aici. Dar condițiile de mediu erau determinante. Spune Montesquieu în L'Esprit de Loi, condițiile de mediu sunt hotărătoare. Jules Michelet, istoria e înainte de toate geografie. Mommsen, la fel, adică toată lumea recunoaște că determinante sunt condițiile de mediu pentru viața, care asigurau viața locuitorilor respectivi. E bine, după această hartă, putem să spunem că în Europa sunt mai multe dacii, toate plecate din Dacia primară. Și vom arăta. Prima de care vreau să mă ocup este Deutschland, care e țara dacilor. Și ne-o spune limpede Leibniz. Leibniz este o glorie a umanității, nu este un fitecine. Și în Colectanea Etimologica a ilustrului bărbat Gottfried Wilhelm Leibniz, tipărită la Hanovra în 1717, spune limpede, pagina 67. Il devait plutôt dire, ar trebui mai curând să spunem că teutonii sau germanii sunt cei mai vechi celți. Iată în două cuvinte motivul. Teutonii vin din Asne, care a fost fiul mai mare al lui Homer, tatăl celților sau galilor. Acest Asne e din originea dailor, în latină dae și dai, de atunci numiți da și geți de către greci. Ilaeteosi a fost de asemenea tatăl frigienilor. Din acești daes și din frigieni sunt sortile teuton. Din acești daes și din frigieni au ieșit teutonii. Deci iată clar că strămoșii. Și cine? O spune o glorie a umanității, Leibniz, nu cine? Leibniz. Deci, din ei și parții tot din acești daci au ieșit. Și are foarte mare dreptate, pentru că văd, fără să-l citeze pe Leibniz, Universitatea din Cambridge, mult mai târziu, în 1922, publică o lucrare impresionantă, The Cambridge History of India, în care arată că din acest spațiu au plecat, vom putea discuta la momentul respectiv, indienii, persanii, grecii antici, latinii, celții, germanii, slavii. Păi dacă au plecat de aici, n-au plecat cu limba? Păi cel mai ușor control e de făcut prin limbă. Dar, mă rog, la momentul respectiv vom spune. Dar pentru germani, în The Judge of Beowulf, a lui Jane Combe Lake, ea a murit între timp, săraca, profesorul Reynolds de la Universitatea din Wisconsin spune limpede. Deci, a văzut mai multe referințe, e în engleză, dar citesc în românește, privitoare la geti, desemnate de către sursele latinii the most prominent of all Germanic nations, ca cei mai de vază, cei mai de seamă din toate popoarele germanice. Deci, iată, geții făceau parte pentru latini din popoarele germanice. Eu n-am găsit în istoriografia românească așa ceva. Și profesorul Reynolds o scrie clar. Și așa mai departe, cartea e foarte interesantă, dar nu o să ne putem ocupa acum de ea. Deci, în Webster Enciclopedia, celebră, scrie Daci, scris cu englezește, D-U-T-C-H, dar citit Daci, nu este altă lectură. Privitor la caracteristici la populațiile băștinașe ale țărilor de jos. Olandezii se numesc daci. Deci își păstrează și astăzi numele de daci. Și, mă rog, spune Collins, Webster Enciclopedia, că se referă la țara lor și la limbă. Iar în argot, daci înseamnă german și teuton. Iată, deci, mai multe surse. Și Webster, care e o enciclopedie pe care n-a contestat-o nimeni până acum. Limbajul germanic al olandezilor și nouă, spune observați, the German language, limba germană. Iată tot, se numesc daci. E bine, în Lupișo Trezor,
un dicționar provençal francez, găsim scris la pagina 217, o populație din Aquitania se numește Pays de Dax, țara dacilor, Pays de Dax, așa se cheamă. Și apare în hărțile franceze. Așa, apare în țara dacilor și ei numesc direct daci, scris ca în românește, în dicționar, tipărit. Și îi spune egal das. În franceză das e privitor la Dacia. Deci în franceză este da, câs, cie, dace, iar în olandeză, în provențală este direct daci. La Londra am găsit Câmpul Dacilor. Puteți să prezentați dacă vreți, am două hărți, adică aceeași hartă, dar harta Londrei. Este un campus universitar și care se numește Campus Dacorum, Câmpul Dacilor. Deci, iată, harta și aici este Campus Dacorum, unde... Se poate vedea? Da. Deci, în centrul Londrei, iată, o zonă și acolo avem reprezentată etimologic o zonă. Harta ultimei glaciațiuni, Würm, ne arată că Germania, și aici aveți Berlinul, nu știu dacă se vede, deci pe gheață, atunci, pe stratul de gheață, nu putea să trăiască acolo nimeni pe un strat de gheață, iar în istoria Suediei îmi spune că grosimea stratului de gheață atingea 1000 de metri. Păi ce să mănânce vaca pe o strat de gheață de 1000 de metri? Și de zeci de metri sau de metri tot. Păi tocmai, da. Deci Germania fiind sub două calote glaciare, calota glaciară Würm în nord, deci pe sute de kilometri la sud de Berlin, iar calota alpină Ris, se vede aici, sudul Germaniei. Ei bine, între două calote glaciare nu putea, dar spațiul românesc n-a fost afectat de glaciațiune. Vedeți că este numit Vechea Europa. Deci aici este Marea Neagră, Viena, calota alpină Ris de care am discutat, și aici sunt Carpații Păduroși. Deci până aici s-a întins cea mai avansată fază, faza Sale. Deci spațiul românesc n-a fost afectat de glaciațiune. E bine, în momentul când ghețarii s-au topit, de unde a expandat populația? Normal, de unde n-a fost afectată de glaciațiune. Astfel încât găsim în Europa o mulțime de urme românești. Dar nu s-a ocupat nimeni să le găsească, să le descopere și să le prezinte până acum. Barbara, așa, aș vrea să vă mai spun încă ceva. Uitați, o urmă românească în sudul Franței. Hora. Deci aici, dacă se poate vedea, da? Hora, care este un dans național românesc aproape, și jucată de către niște bărbați care purtau căciula dacică cu moțul adus înainte. Deci, iată că și asta s-a păstrat. Deci nu interesează unde, dar trebuie să le găsești și să le... Și elementele vestimentație care pot arăta originea acestei populații. Da. Ei bine, aș vrea să vă mai arăt ceva. O hartă se numește Țara Comorilor. Deci este România, Dacia veche, este Țara Comorilor. Uitați ce tezaure s-au găsit. Bine, nu mai sunt toate în țară. Unele sunt în Statele Unite, unele la Viena, altele la Muzeul de Istorie din Budapesta. Sunt și în România, însă destule. Deci harta e publicată în National Geographic cu sprijinul BRD. Și mă rog, nu, invers. Ei bine, despre această hartă și în legătură cu ea au avut loc multe discuții, mai ales în legătură cu brățările dacice. Barbara Deppert-Lipitz, expert internațional în nemțoaică german, expert internațional în aur, scrie limpede că în 1994, cu ocazia unei expoziții organizate de România în Germania, acum trebuie să știți că
civilizația Cucuteni se găsește în Statele Unite în momentul de față. Altădată a fost în Elveția și așa mai departe, pentru că nimeni nu are în lume splendor ca cele din civilizația Cucuteni sau din cele civilizații străvechi de acum 6.000 de ani. În lume nimeni nu are așa ceva și atunci vor să le vadă și alții și pentru a... Deci nu găsim la British Museum, la Louvre, la marile muzee ale... Se găsesc puține. Nu, Louvre nu are... Am fost la Louvre, nu are mare lucru și nu are decât aspecte străine. Ei n-au... I-am întrebat chiar, pe teritoriul dumneavoastră, unde găsesc ceva făcut aici? Pentru... Nu, n-avem. Mi-a spus clar. Deci toate sunt aduse, sunt luate de la greci, de la egipteni, de la daci și așa mai departe. E bine, Barbara Depăr-Lipitz spune în 1994, cu ocazia unei expoziții care a avut loc în Germania cu obiecte de tezaur din România, a editat un catalog, lucrare de referință pentru istoriografia românească, intitulat Coiful de aur, 6.000 de ani de tezaur românesc. Așa s-a intitulat această... E bine, ea dovedește că aceste minuni sunt lucrate de meșteri daci și are un articol, adică a venit în țară, a făcut pentru expertiza aceasta, puteți să o prezentați și pe ea. Deci, iată, o astfel de brățară și cercetătoarea. Cercetătoarea în stânga. Și o astfel de brățară sus. Da. E bine, ea îți spune aici niște lucruri care pe mine m-au uimit, pur și simplu. Spune, dacă intrăm în camera tezaurului de la Muzeul Național de Istorie al României de data aceasta, putem să citim ce a însemnat aurul de-a lungul istoriei voastre milenare. După părerea mea, sunteți singura țară din Europa care are o istorie scrisă în propriul său aur. Și este un lucru rar și excepțional de care puteți fi mândri. Așa, dar aceasta reprezintă doar o parte a istoriei. Mă rog, nu întreagă gravată, nici la Louvre, nici la British Museum, nici la muzeele din Statele Unite nu găsim așa ceva ca în muzeul dumneavoastră de istorie. Iată, deci, o expertă în aur, nemțoaică, spune acest adevăr, că ce a văzut la România n-a găsit nici la British Museum și eu pot să confirm că am fost la Louvre și nu există ceva asemănător. Sigur că există multe exponate în aur în aceste muzee, dar ele aparțin altor culturi decât a țărilor respective, adică sunt aduse din undeva. Este regretabil că voi românii nu ați profitat de această istorie scrisă în aur, așa cum ați fi meritat, și când spun ați fi meritat, mă gândesc la ceea ce istoria voastră a însemnat pentru Europa, la forța pe care aurul vostru a avut-o în construirea unei civilizații demne de marile civilizații ale lumii. Iar ce este interesant pentru această galerie a aurului este faptul că aici nu găsim aur cumpărat sau obținut prin cuceriri ca în celelalte muzee ale lumii. Aici vorbim în exclusivitate de aur autohton. S-au făcut determinări și aurul este tot din munții Apuseni și din zonele române. Se știe că aurul de la noi are o compoziție specială care nu mai este regăsibilă în toată Europa. Da. O puritate, un tip special de exemplu, la nivelul compoziției acestui aur, care la noi este foarte pur, nu sunt găsite elemente străine cum sunt în alte țări. Elementul cel mai, cum să spun, comun este la rândul său argintul, care este iarăși un metal prețios. Da. Dar după publicitate vom continua această discuție foarte incitată și interesantă. Suntem din nou în studio și vreau să vă spun că avem revista Cosmos, iată Cosmos, care promovează emisiunea noastră, Conspirația Tăcerii, alături de
ultimul număr din revista Lumea Misterelor, reviste care sunt alături de emisiunea noastră și care ne aduc foarte multe lucruri noi din domeniul ezoterismului și științelor oculte. Domnul profesor, dacă stăm să ne gândim, iată, noi suntem un fel de centru al Europei, de unde practic au pornit, să zicem, semințiile întregului continent. Cum am putea să justificăm, să spunem, faptul că totuși cultura, civilizația aceasta primordială nu este cunoscută, sau mai bine zis, recunoscută de către ceilalți? Pentru că fiecare a tras puza pe turta lui. Deci franțuzii au căutat să se releve ei și ei n-au decât din secolele 17, 16, 17, 18, mă rog, târziu. Deci prin vechime nu au existat. Dar avem dovezi că acolo au ajuns românii și acolo. Deci, adică, dar nu acesta este subiectul. Pentru asta putem să facem o emisiune întreagă, prezențe românești în diverse puncte ale Europei. Da. Ca să revin la Barbara Depert-Lipitz, este întrebată pe harta Europei alături de aurul scandinav, german sau spaniol, cel dacic se integrează perfect, completând un mare gol existent până în acest moment. De ce? Pentru că aceste brățări, e vorba de brățările de aur, reprezintă capodopere ale orfevrăriei europene. Și este întrebată experta în aur. Sunt unii istorici care susțin că dacii nu aveau și nu prelucrau aur. Cum putem să înțelegem acest curent? Și ea răspunde: aceasta este încă o idee stupidă vehiculată în istoria voastră. Așa cum putem vedea în traseul aurului din tezaur românesc, acest teritoriu a fost în toate epocile foarte bogat în aur. Au fost găsite artefacte din aur răspândite de-a lungul istoriei voastre, mai numeroase decât în alte țări, așa cum spuneam. Ceea ce aici nu a fost așa, aur se găsea, iar mâna de lucru era asigurată de meșteri pricepuți cu o veche tradiție. Tot ce s-a găsit s-a încercat să se atribuie altora. Tezaurul de la Pietroasa, care este o splendoare și l-ați văzut aici, este menționat în harta Comorilor. Goții. Cine goții? Niște veniți oare călări pe cai, admițând că ar fi existat goți. Goți n-au existat niciodată pe suprafața Pământului, independent de geți. Goții sunt geții. Am demonstrat asta în studiul introductiv la cartea lui Iordanes, de origine actibus vegetarum, despre originea și faptele geților. În studiul introductiv adevărat că geți n-au existat niciodată. Și o spun mulți. Am găsit peste 40 de savanți occidentali care spun: geții, cei pe care îi numeam geți, îi numim acum goți. Păi s-a schimbat ceva? S-a schimbat un nume, o vocală, atâta tot. În loc de ghet a pus got. Și asta știm și de unde. Aurul se prelucra în aceste ținuturi din Neolitic și era aur extras din munții Apuseni. Priviți această panoplie aurului. Aveți în acest tezaur peste 6.000 de ani de istorie aurului. Noi ne oprim la Traian și Decebal. Păi, dar celelalte mii de ani înainte, de ce nu le ia nimeni în seamă? Este istoria voastră și numai cine nu vrea nu o privește la adevărata ei valoare. Din Neolitic, din perioada bronzului, a fierului, din perioada dacică, din cea a influențelor elenistice, din cea romană, din cea a migrațiilor și continuând cu Evul Mediu și în epoca modernă, totul s-a bazat pe una și aceeași tradiție a prelucrării aurului autohton. Și în final, după această lecție de istorie pentru aurul autohton, ce credeți? Suntem noi urmașii Romei, așa cum este scris în istoria oficială a românilor? Nu! Aceasta este o altă greșeală. Voi sunteți cu siguranță urmașii dacilor. În primul rând că romanii au venit, au luat aur, au stat o perioadă și au plecat. Deci, aici a rămas. Așa că voi, poporul român, puteți să vă mândriți cu originea voastră și să vă considerați cel puțin egal celorlalte popoare care au rădăcini în bătrâna Europa. Iată deci ce observă o străină. Da, sigur. E interesant că întotdeauna aceste observații sunt făcute de cercetători străini. Da. Istoriografia noastră ne amintind aceste lucruri care sunt importante. Da, păi, vedeți, ne scapă din vedere un lucru esențial. Nu vedem pădurea din cauza copacilor. Da. Și a observat că
nu există nicăieri o țară care să fi prelucrat propriul ei aur. Păi de unde trebuiau să aștepte meșterii ăștia, dacii, mă rog, geții, cum vreți să-i numiți, trebuiau să aștepte să vină niște goți? De unde să știe ăștia să prelucreze aur, când ei stăteau cu aurul la vârful nasului? În ce privește așezarea, e bine, Dacia, Geția, Sciția, cum vreți să o numiți, a fost totdeauna în centrul Europei. Și mă surprinde, noi am publicat o lucrare în acest volum, Studii de cultură și civilizație românească, volumul 2, am publicat lucrarea Întinderea Daciei, în care arătăm că cu 6 autori antici, inclusiv Octavian Augustus, împăratul Romei, că și el scrie, oștirea dacilor care a trecut dincoace de Dunăre a fost respinsă, deci Dunărea era granița între Imperiul Roman și Dacia. Iată deci confirmată de încă 6 autori antici și 12 autori. I-am dat aici pe toți, dar constat că istoriografia românească nu vrea să fie numai până la Tisa și vrea să fim în sud-estul Europei. E bine, am găsit această carte a lui Johannes Honterus. Cartea se numește Rudimenta Cosmografica, unde, la versul 271, scrie negru pe alb: Europe medium dacorum regna tenent. Regna dacorum tenent. Adică centrul Europei este ocupat de regatele dacice. Deci e vorba de centrul Europei, nu de sud-estul Europei. Păi, Camplician a scris Honterus. 1542 e tipărită. Deci acum 470 de ani. Vedeți? Dar, mă rog, nimeni nu vrea să recunoască o realitate. Păi Europa ar trebui să fie o... Iată această carte extraordinară, o carte de 470 de ani, unde noi suntem situați în centrul Europei și nu în sud-estul, cum toată lumea spune astăzi. Și nu știu pe ce bază, pentru că Europa nu se termină la Nistru. Se întinde până la Munții Ural, până la Marea Caspică. Deci, în ce privește așezarea, este clar, Dacia s-a găsit tot timpul în centrul Europei. În ce privește continuitatea, e bine, se spune Eder, Sulzer și Rösler au venit în secolul 18-19 cu o legendă că odată cu retragerea armatelor celor 2 legiuni romane la sudul Dunării, s-ar fi retras și toată populația agetică. Ceea ce este o imposibilitate, pentru că romanii n-au ocupat decât 14% din întinderea Daciei. Păi cum putea să-i ia pe ceilalți? De unde? Din munți? Cum să-i adune și să-i treacă dincolo de sudul lor? Deci populația a rămas aici permanent. Dar am găsit un portret pirogravat al lui Atila, deci e al lor, nu este al nostru, deci al celor care contestă continuitatea românilor, care se intitulează Attila Rex Honorum Medorum Dacorum. Păi deci, dacă nu erau daci aici... Attila e Dacorum, foarte interesant. Deci dacă nu erau daci aici, cum putea să se numească Rex Dacorum? Mă rog, dacă vreți să o prezentați. Deci iată acest portret pictat, foarte interesant. Pirogravat, de fapt. Însă, pirogravat, da. Iată un izvor care este de la mama lui, ca să spunem așa. Deci cei care ne contestă arată că, de fapt, aici noi eram. Da. Dar nici nu s-au uitat măcar pe asta, sau nu le-a păsat, adică au zis, s-au lansat. N-au vrut. N-au vrut să le-am considerat. Dar celebrul Iulius Claprot, care face 30 de ani de studii în Asia și în Europa și este publicat concomitent în Germania, Anglia și Franța, în cartea lui Tableau historique de l'Asie depuis la monarchie de Cyrus jusqu'à nos jours, tablou istoric al Asiei, începând cu domnia lui Cirus până în zilele noastre, publică și câteva zeci de hărți. Eu vreau să arăt o singură hartă din 912, scrie pe ea. Deci iată, înainte de secolul XIII, când pretind adversarii noștri. 912 și am să vă arăt eu. Și e scris acolo, vedeți, deci în detaliu. Aici este un detaliu Valach. Și e scos jos, da? Valach.
Voilà. Deci iată, la 912 la 912 erau aici. Deci i-a găsit, în secolul V i-a găsit Atila, în secolul 9, începutul secolului X, erau tot acolo. Deci de unde să scoată că au venit din sudul Dunării? Nu se aduce nicio dovadă serioasă. M-a surprins însă că și profesorul Lo, profesorul lui Gheorghe Brătianu, îi trage cu că nu există dovezi. Există dovezi zdrobitoare. Sarea carpatică. Fără sarea dacă românii n-ar fi fost daci, geții, cum vreți să-i numiți, n-ar fi fost în Carpați, continuu, să scoată sarea, să o trimită pe drumurile țării până în Germania, până la Marea, dincolo de Marea de Azov, până în sudul, până la Marea Egee și așa mai departe, Europa dispărea. Spre Egipt. Da. Adică nu se poate trăi fără 0,15% sodiu. Este scris clar în fiziologie, inima nu se mai contractă, că sodiu are rolul de a susține contracția mușchilor, inclusiv a mușchiului inimii. Nu ai sodiu în organism în cantitate suficientă. Și să ne gândim și la animale. Animalele, la rândul lor, toate animalele domestice, sigur, nu pot trăi fără sare. Păi da. Și vaca când venea de la păscut, încă din neolitic, avea un drop de sare în curte, se ducea și lingea drobul de sare. Sigur. Îi cerea organismul. Ori asta dovedește, e o continuitate dovedită. Istoricii noștri nu aduc astfel de argumente. Și încearcă numai cu... Eu am mai scris despre asta în articolul publicat aici, Mult zgomot pentru nimic. Acum, aș vrea să mă arăt ce spune Universitatea din Cambridge. Universitatea din Cambridge este celebră și nu se complică și nu se, mă rog, adică nu intră în discuții sterile și în dispute sterile. Și se transcede adevărul de dragul unui fapt politic sau nu știu ce. Și el spune clar. Este o instituție foarte serioasă. Da. Păi, de asta și renumele ei este păstrat. Carpații, leagănul civilizației euro-indo-iranice. Cartea se cheamă The Cambridge History of India. De ce îi căutau? Cei cu acești indieni? Era colonie engleză la momentul acela. Aveau colonii și în Africa, și în America. Dar ăștia erau cu totul altceva. Aveau o civilizație superioară chiar celei pe care o aveau ei în Anglia. Și atunci au încercat, o echipă de profesori de la Universitatea din Cambridge, au încercat să vadă de unde vin acești indieni. Și spune, merg în primul rând pe cărțile vedice. Cărțile vedice sunt cele mai vechi monumente literare ale umanității. Și spune clar, arienii primitivi, am textul englezesc aici alături, dar dacă, mă rog, nu să mergem pe cel românesc, e mai pențelul ăsta. Trăiau în zona temperată, cunoșteau cu mare certitudine stejarul, fagul, salcia, anumite specii de conifere și se pare mesteacănul, posibil teiul și mai puțin sigur ulmul. Deci iată arbori care în niciun caz nu pot fi găsiți în India. Păi și spune, după toate probabilitățile erau sedentari, pentru că după cât se pare grâul era familiar. Animale folositoare cele mai cunoscute erau boul și vaca, oaia, calul, câinele, porcul și unele specii de cerb. Deci nu găsim acolo elefantul. Nu, păi spune, el spune mai departe. Foarte interesant. În timpul străvechi se pare nu cunoșteau măgarul, cămila și elefantul. Păi nu puteai să stai toată ziua pe elefant și să nu cunoști, să nu vorbești de elefant. Sigur că da. Dintre păsări putem deduce din limbă că ei cunoșteau gâsca și rața. Cea mai familiară pasăre răpitoare era, după cât se pare, uliul. Lupul și ursul erau cunoscuți, dar nu leul și tigrul. Păi, deci să mai spunem încă o dată că aceste lucruri sunt scrise în vede. Deci cele mai vechi scrieri care sunt niște scrieri indiene. Da. Deci nu de la noi. Nu sunt indiene, sunt românești. Hai să le zicem. De-aia sunt în ea. Prin aserțiune. Din aceste date este posibil să localizăm habitatul primitiv din care își trag originea vorbitorii acestor limbi? Nu este probabil ca habitatul primitiv să fie India, cum presupun primii investigatori, întrucât nici flora, nici fauna, cum se reflectă din limbă, nu sunt caracteristici acestei zone. Și mai puțin probabil este Pamirul, una din cele mai mohorâte regiuni de pe fața Pământului. Nu este probabil ca Asia Centrală, considerată și ea ca loc de baștină a arienilor, să fie îndeplinit acest rol, chiar dacă admitem că lipsa evidentă a apei și de sterilitatea mai multor zone ar fi un fenomen mai recent.
Dacă într-adevăr acești oameni cunoșteau fagul, trebuie să fi locuit la vest de o linie care leagă Königsberg din Prusia cu peninsula Crimea. Deci fagul nu crește la est de linia aceasta. Deci din moment ce fagul apare în vede, în aceste scrieri, sigur, este clar că numai la vest de linia aceasta puteau să fie localizat leagănul lor. Deci să spunem și mai precis, cei care au scris aceste scrieri numite vede au trăit aici, vireau, deci asta este principalul lucru care trebuie să-l spunem. Pentru asta dovezi. Pentru că dacă erau de acolo, descriau tigru, leu, elefantul, ce aveau ei. Sigur, Cămila, sigur. Și așa mai departe. După câte știm, în timpurile primitive era o țară acoperită de păduri. Păi bine, Dacia avea 79% din teritoriu acoperit de păduri care nu puteau fi defrișate, că n-ai vai cu ce la epoca aceea. Deci, mă rog, vorbim de mileniul 5, când se face cercetarea asta a Universității Californiei. Și zice, există vreo parte a Europei care să combine agricultura cu păstoritul strâns legate una de cealaltă, care să aibă șesuri calde potrivite culturii grâului și pășuni bogate la altitudine, necesare turmelor și cirezilor și în același timp arbori și păsări de felul celor menționate mai sus? Există, după toate aparentele, o singură astfel de arie în Europa, și anume aria delimitată la est de Carpați. Iată clar, Carpații devin un reper și Transilvania și Muntenia devin puncte de sprijin pentru originea arienilor. La sud de Balcan, la vest de către Alpii Austriei și Böhmerwald și la nord de către Erzgebirge și munții care fac legătura cu Carpații. Dacă această zonă, deci tot Universitatea din Cambridge citesc, este într-adevăr habitatul original și destul de curios că, deși îndeplinește atât de multe condiții, nu pare să fi fost propusă până acum, răspândirea limbilor indo-europene devine ușor de înțeles. Păi ăsta e centru și de aici s-au dus evident cu limba. Fără îndoială că direcția cea mai atrăgătoare de a ieși din această zonă în căutarea de noi spații de locuit a fost în lungul Dunării, în Valahia, de unde nu este greu de trecut spre Bosfor, peste Dardanele. Ce dovezi avem noi astăzi despre o astfel de migrație? Și în cazul în care a avut loc, care a fost data? Normal. După toate probabilitățile, migrația popoarelor din habitatul primitiv, pe care noi l-am localizat în zonele care se numesc acum, în 1913, Ungaria, Austria și Boemia, pentru că Transilvania era considerată Austro-Ungariei. Așa? Nu a avut loc într-o perioadă foarte îndepărtată. Toate datele despre această migrație, atât cât le cunoaștem, pot fi explicate fără postularea unei date anterioare anului 2500 înaintea erei noastre. Păi dacă nu exista o civilizație aici, cum ar fi putut să o transfere dincolo? Pentru că, vedeți, această agricultură pe care Diodor Siculu ne spune că i-a scos pe oameni din starea de sălbăticie, este un dar pe care populațiile din Dacia, Geția, cum vreți să o numiți, românii, populațiile carpace, au făcut-o omenirii. Au făcut-o lumii. Și avem pentru aceasta dovezi încă multe pe care le vom atinge puțin mai încolo. Trebuie să presupunem că succesul s-ar fi putut obține numai în valuri, nu știu ce, așa. Știm că în timpuri istorice multe triburi au trecut astfel în Asia, din Europa, printre care frigienii, misenii, bitinienii. S-a arătat în mod plauzibil că armenii au fost un val al migrației frigiene. Armenii sunt daci. Domnule profesor, dar aceste popoare care veneau, ele din ce parte veneau? Veneau dinspre Asia? Sau acești frigienii? Veneau de aici, din Dacia. Au mers pe... Vedeți, populația făcea, nu existau chiuretaje și, mă rog, metode moderne de întrerupere, ci, dat fiind că populația se înmulțea, se făceau 12-14 copii. Bunicul meu din partea mamei, în 1860, nu știu, în zona aceea, au fost 14 copii la părinți și au trăit 8. Păi, dar ăștia trebuiau să aibă pe urmă nevoie de hrană. La rândul lor aveau urmași. Sigur. Și creșterea era din ce în ce mai mult. Trebuiau să plece. S-a luat hotărârea să se evacueze excedentul de populație. Păi unde? Păi cel mai aproape, cei care erau în Moldova puteau trece peste Nistru, era spațiu cât lumea. Până la Nipru, în partea cealaltă. Exact. Dincolo. Unde au... Pe urmă, cei din Muntenia
spre sudul Dunării. Au traversat Dunărea și s-au dus încolo. Cu timpul i-au numit frigieni, i-au numit, mă rog... Dar important este să ținem minte faptul că toți au pornit în acest loc. Spațiu. Păi fără sare nu puteau să trăiască și n-au putut pleca decât după ce s-au construit. Deci aici era practic solnița Europei, să-i spun. Da, solnița Europei. Domnule profesor, îmi revin în minte sute de întrebări, nu știu, vă las pentru că efectiv mă absorbă această discuție cu dumneavoastră. Mai facem o scurtă pauză publicitară, după care revenim. Suntem din nou în studio cu domnul profesor Gabriel Gheorghe și vom afla că toată agricultura Europei își are originea unde? În spațiul carpatic, în spațiu, iată, în spațiul Cladovei, la Dunărea de jos. Determinări în ultimii 10 ani s-au făcut împreună cu englezii și au trebuit, prin contract s-a stabilit că orice se găsește, polen de cereale din zonă, după însăpături, mă rog, oase de la cadavrele, și de la animale domestice. Și la oameni, cadavrele îngropate acolo. Da. Se trimite la 4 laboratoare, Oxford, Groningen, Berlin și Bonn. E bine, la toate aceste laboratoare s-a obținut o vechime asemănătoare. Este vorba de o vechime de 8000 de ani, before present, înainte de prezent, și între cele 4 laboratoare, 8570. Deci între Oxford, Marea Britanie, Groningen, Olanda, Berlin și Bonn, dicționare, laboratoare specializate pentru așa ceva. Deci datele obținute sunt 8570 plus minus 105 before present. Deci prin datare cu carbon 14, iată, 100 de ani, 100 ceva. Eroarea la 8500 de ani, deci practic neglijabilă. Nesemnificativ, extraordinar. Deci alte determinări sunt în curs de efectuare. Deci toate acestea se găsesc la schela Cladovei. Profesorul Clive Bonsall de la Universitatea din Edinburgh, capitala Scoției, a fost aici. Deci iată vin străinii și ne fac istoria, că noi nu. Nu, facem și noi. Nu, dar a venit împreună cu noi. Adică doctorul în arheologie Vasile Boroneanț este cel care a condus lucrările în ultimii 30 de ani aproximativ, după moartea lui Constantin Nicolaescu Plopșor. El a fost conducătorul șantierului. Și pentru că când au venit englezii, Clive Bonsall, profesor la Universitatea din Edinburgh... Situl istoric mai există și acum acolo unde se poate vedea unde s-au găsit aceste artefacte? Există. Deci ce spunem, de exemplu, de rămășițele urmei faptului că s-a folosit încă din vechime unelte agricole? Și de unelte agricole, uitați, se găsesc, uitați, brăzdare, că la început n-au început cu plugul. Că e foarte important, o imagine face cât o mie de cuvinte. Brăzdare din corn de cerb. Dar cu ei se pau brăzdare din corn. Deci toate aceste unelte au în jur de 8500 de ani vechime. Da, și uitați, sunt cu nemic. Lasă să le arătăm și pe astea. Da. Deci iată, încă o dată, unelte pe teritoriul țării noastre cu o vechime de 8500 de ani, cele mai vechi unelte din Europa. Da, pentru, și din lume, că nu există o agricultură înaintea agriculturii acestea. Continuăm. Profesorul Marco Merlini, italian, scrie într-un interviu pe care l-a dat la București, lucrarea e foarte interesantă. Deja acum 9.000-8.000 de ani, Europa Sud-Estică se baza pe o economie rurală eficientă. La schela Cladovei, România, arheologii au descoperit prima sapă de acum 10.000 de ani. Deci iată, și mai veche. Sapa. Sapă. Deci sapa servea la plantat legume. La Icoana, tot în România, zigzaguri care încep se termină cu cercuri concentrice au fost cioplite, sculptate pe coarne de cer mascul. Mă rog, se poate vedea aici cum arată și așa mai departe. Deci, agricultura este un dar pe care populațiile acestui spațiu au făcut-o lumii. Dar noi nu suntem conștienți de asta și am senzația că nu prea se știe că agricultura, care are un rol hotărâtor în civilizație,
Și în existența noastră, că fără agricultorul putem exista, practic. Păi tocmai, dar nu, peste tot nu poți să zici că trebuie și iarna să ieși să cauți ceva să mănânci. Pe când dacă ai agricultură, de vară îți faci rezerve pentru iarnă și de aici începe civilizația. Animalele domestice care mănâncă tot cereale și, și iarbă care este conservată, lor și așa mai departe. Da. Deci, iată, stimați telespectatori, niște lucruri extraordinare care domnul profesor Gabriel Gheorghe ni le-a spus. Sunt efectiv copleșit de aceste lucruri pentru că nu le putem găsi oriunde și se pare că nu prea vrem să le știm, deși ar trebui să fim mândri de această comoară care o avem, care ține de originea noastră și ar trebui să fie o mândrie a noastră, a tuturor românilor, că iată, suntem la esența existenței acestui întreg continent al Europei și iată că de la noi strămoșilor noștri au ajuns până în India, până în Sumer și de acolo mai departe. Noi vom continua aceste emisiuni cu tematică de istorie, mai ales că ele au fost foarte, foarte solicitate de mulți telespectatori. Dragi telespectatori, emisiunea de astăzi s-a sfârșit. Ne aflăm pe canalul de televiziune N24+. Vă așteptăm în fiecare miercuri și joi la ora 17 la o nouă emisiune din seria Conspirația Tăcerii. La revedere, pe curând!